Așa cum ați putut observa pe o transmisiune live pe pagina de Facebook a primăriei Săcălaz, am povestit și v-am prezentat cum 8 consilieri locali încearcă să împiedice accesarea unui împrumut pe care suntem nevoiți să-l luăm, pentru că printr-un împrumut, practic lucrările pentru care le luăm împrumutul se vor face, se vor executa mult mai repede decât prin fonduri europene, cu atât mai mult cu cât fondurile europene nu acoperă nevoile pe care le are Comuna Săcălaz în ce privește dezvoltarea, în ce privește utilitățile și așa mai departe. Revin acum la împrumut. Cei 8 consilieri locali, domnul Ciontea, domnul Sfarghiu, domnul Pânzariu, doamna Gavrilă, domnul Raita, domnul Vasiu și domnul Chemecei, sper să nu fi greșit numele. Cei 8 consilieri, în loc să, nu știu, să pună umărul practic la găsirea soluțiilor pentru rezolvarea problemelor comunității din Săcălaz, nu fac altceva decât să reclame. Astfel au reclamat la bancă. Au reclamat faptul că există posibilitatea ca împrumutul, hotărârea privind împrumutul să fie declarată nelegală de către prefectură. În acest context am cerut aviz de legalitate de la instituția prefectului și spre surprinderea mea l-am primit în aceeași zi. Un răspuns pe care sau un permis să citesc practic. Rezoluția prefecturii care spune pe cale de consecință prefectul județului Timiș în exercitarea atribuțiilor prevăzute de articolul de codul administrativ a procedat la verificarea conformității actului administrativ cu conținutul legii raportat la competența Consiliului Local și la cvorumul necesar. Așa cum am făcut și în transmisiunea live, mă opresc și accentuez asupra cvorumului necesar pentru a aproba această hotărâre. Deci am avut cvorum în acel moment, în acea perioadă în care domnii consilieri erau suspendați din funcție pe absențele domniilor lor și nu că așa a vrut primarul sau altcineva. Așa, pentru adoptarea măsurii, deci pentru adoptarea hotărârii a fost suficient cvorumul. Nefiind identificate elemente de nelegalitate care să atragă aplicarea prevederilor articolului 3 din aliniatul 1 din legea 554, deci care să atragă aplicarea, practic, deschiderea unui proces în contencios administrativ de către prefectură, care ar fi dus la suspendarea hotărârii de Consiliu Local. Ce pot să asigur comunitatea din Săcălaz, asta include și Bregseu Mic, Bregseu Mare, este că noi, ca și echipă, depunem toate eforturile cu plăcere, pentru că facem pentru dumneavoastră, pentru a găsi soluții și am găsit soluții, o să vedeți în viitorul nu foarte îndepărtat, soluții pentru rezolvarea problemelor pe care le întâmpină comunitatea și nu le întâmpină comunitatea de când sunt eu primar. Aceste probleme trebuiau rezolvate și trebuia să fie deja istorie. Dar ne confruntăm cu ele și le vom rezolva.